E tare. E tare. E cea mai tare experiență pe un telefon în momentul ăsta? Da. Pe departe. Pe departe. Nu, serios acum. Înțeleg că nu este un produs 100% finalizat, dar chiar și așa, eu pot trăi cu chestia asta, mi-o doresc. Și pentru lucrul ăsta, și tu, și noi. Ce ți-am zis? Că mi-l iau? M-am convins. Te-ai convins? Da. Dacă aveai îndoieli, acum nu trebuie să mai ai. Telefoanele care se împăturesc, da, sunt viitorul. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un moment istoric. Eu cred că este un pic de istorie pentru că e pentru prima dată când avem pe masa de review un telefon care se pliază. Nu putem să-i spunem un telefon care se îndoaie, ci unul care se pliază. Avem un telefon foldable, iar primul care ajunge pe masa asta este Huawei Mate X. Și sunt evident impresionat de faptul că am un telefon pliabil în mână, dar o să încerc să fiu cât pot eu de critic pentru următoarele minute când luăm contactul cu un device de generație B2. Adică mai sunt de inovat câteva lucruri până când va veni efectiv pe piață. E destul de greu să faci un telefon care să plieze de foarte multe ori și să nu se strice și de aceea sunt recunoscător că avem un device care nici măcar nu e golden sample, nu? E B2. Auzi, mai sunt 3 versiuni până vine ăla final. Dar, cu toate astea, sunt impresionat de faptul că funcționează. În primul rând, pornește și îl poți folosi. Au o grămadă de chestii de cea mai nouă tehnologie pe el și la ele o să ne uităm în minutele care urmează. Radu a avut câteva minute în plus cu el și mi-a dat câteva ponturi, dar eu aș vrea să fiu în primul rând impresionat. Dar, în primul rând, ia vină puțin încoace, să te vadă oamenii. Cum te-ai simțit când te-ai jucat cu telefonul? Uite-te acolo. Foarte norocos. Da? Da, pentru că îți doreai să pui mâna pe el. Da, exact. Vreau și eu să pun mâna pe el. Da, Și deci... mi-aduc aminte de momentul în care l-am filmat la Mobile World Congress în spatele unei bucăți de sticlă. Da, enervant. Mulțumesc. Am vrut să vă arăt fața lui pentru că o să vă spun abia acum cât e ceasul. E puțin după ora 7, Radu e aici de la 6:30 și am venit amândoi pentru că atât avem la dispoziție telefonul câteva minute, dar nu puteam să nu vă arăt bucuria de pe fața lui. Adică noi suntem și noi copii până la urmă. Diferența mai este între bărbați și copii, e prețul jucărilor și eu trag de timp, știu. Hai să vorbim despre telefon. Deci Mate X. Da? Este un telefon despre care sunt convins că ați mai auzit cifrele. Pe mine mă interesează să vă arăt cam cum se simte și cam care e feeling-ul cu el. Și prima senzație când îl iei în mână, da, este greu. Este un telefon de 295 de grame, însă nu pare chiar atât de gros pe cât te aștepți. E un pic mai gros decât un flagship modern, dar prima senzație este că nu e chiar atât de mare. Și atunci când o să-l ții pe masă, doar cei care vin și îl văd din lateral că este pliat aici, doar aceia vor ști că este un telefon pliabil, da? Hai să nu spun telefon care se îndoaie. Eu insist. Dacă ești smart și ne urmărești, ții minte, da? Telefoanele astea nu se îndoaie, se pliază. Bun, dar din față de aici, nimeni nu o să zică că ai ceva ciudat. Arată pur și simplu ca un telefon care te-ai obișnuit deja. Și senzația de ergonomie este cam asta, că ai un telefon de o dimensiune în zona aia de puțin peste Mate, puțin sensibil peste Mate, cam în zona de dimensiunea lui Note. Cam așa, dar mai gros. Mai gros, la greutatea asta, să zice 100 de grame peste un flagship modern, însă e greutate care îl face să se simtă bine închegat. Deci prima senzație e bine închegat. Fața, ecranul negru, dacă apeși pe senzorul de amprentă sau pe butonul de pe lateral de aici, prinde viață și odată ce l-ai deschis, arată spectaculos. Este un telefon cu o margine foarte subțire de la un capăt la celălalt și îl poți folosi așa cum ai folosi orice P sau Mate. Mie îmi dă mai degrabă o senzație de Mate, dar cu un ecran ceva mai mare. În varianta asta este 6,8 inch în diagonală și cred eu că este la limita bunului simț pentru un phablet. Acum am ajuns să ne obișnuim constant cu telefoane peste 6 inch, dar în formatul acesta, în care este la 1148 pe 2480 de pixeli, este, cum să zic, un fel de 19 pe 9, cam în zona aia. Dar îl poți folosi toată ziua așa.
Asta este prima senzație. Îl poți folosi fără probleme toată ziua cu ecranul ăsta, îl poți întoarce și așa, dar software-ul deocamdată nu este optimizat pentru poziția asta și mai bine așa, pentru că e păcat să lași pe spate minunăția asta de ecran nefolosit. Dar odată ce l-ai întors, asta mi se pare foarte tare, n-am apăsat pe nimic și se activează și bucata asta de ecran, unde aici folosește un ecran mai mic. Aici nu știm care mai sunt proporțiile, dar suntem într-un teritoriu aproape aceeași diagonală, suntem tot pe la 6 și ceva, doar că este mult mai îngust. Și din nou, îl poți folosi ca pe un telefon normal. Eu cred că în cea mai mare parte a timpului ai putea să te obișnuiești să-l folosești așa, dintr-un motiv simplu. Cele mai multe operațiuni nu au nevoie de un ecran atât de mare. Mă distrez cu chestia asta, fii atent, pac. Deci funcționează, da? Aici sunt și camerele și așa o să și faci pozele, însă vei folosi mai puțină baterie. Ecranul este pe tehnologie OLED și fiind OLED, acolo unde e negru este stins. Deci, cu cât aprinzi mai puțin ecran, cu atât să ține mai mult bateria, deși știm că ei țintesc pentru un telefon cu baterie de o zi întreagă, e bine să fii totuși eficient, dacă ești norocos să pui mâna pe un astfel de telefon. Avem pe partea stângă un ansamblu din 3 plus 1 camere. Adică am tras noi de limbă oamenii care știu, dar camerele, și o să ne jucăm cu ele, că dacă apăs aici pe selfie, nu activez o altă cameră decât setul principal. Sunt niște camere next gen. Adică ce ai văzut pe Mate Pro sau pe seria P, mai ales că urmează un P30 la momentul filmării mele, se pare că aceste camere de aici ar fi un pic mai avansate. Și am motive să-i cred, pentru că dacă fac așa, telefonul este o idee mai gros decât un telefon obișnuit. Are 11 mm, este foarte subțire, cel mai subțire telefon pliabil în momentul ăsta, dar chiar și așa, atunci când ai 11 mm la dispoziție, poți să ascunzi o cameră cu o optică ceva mai pretențioasă. Și aici avem camere care sunt următoarea combinație, să le zicem rapid. Avem o cameră, știm care e? Cred că e asta super wide aici. Eu cred că e centrala. Centrala? 40 de megapixeli cu diafragma 1.8, este wide. Mai avem o cameră de 16 și una de 8 mm, plus această time of travel, un time of flight. Mai există o cameră care măsoară pur și simplu timpul de care are nevoie lumina transmisă de un laser până la obiect și înapoi. Da, sună SF și este, însă nu poți să obții un șarf, o claritate mai bună din câte știm noi cu o altă tehnologie în momentul ăsta. Celelalte folosesc face detection, dual pixel și așa mai departe. Bun, hai să ne jucăm un pic noi cu camera, doar așa că de un selfie. Uite, fac la camera de aici, da? Pot să controlez aperce ca să fac selfie, night, portrait, photo, video, pro și more. Ia să mă duc înapoi în foto. Și acum ce fac? Dacă fac așa, se întâmplă ceva? Fac zoom? Nu, la 40 de megapixeli nu mai ai nevoie de zoom, zice camera. Dar dacă fac așa... Ba nu, și mai bine. Uite ce fain arată pe wide așa. Ok. Și acum, dacă vreau să văd poza, pot să văd pe ecranul ăsta, dar de ce aș face chestia asta? Când aș putea să fac chestia asta? Sau și mai bine, aș putea să fac chestia asta și știu că cu toții așteptăm momentul când apăsăm butonul, nu? A durat cam mult. Avem un buton pe partea groasă aici care deblochează ecranul. Și ăsta este gestul care trebuie să te obișnuiești dacă vei avea un astfel de telefon. Este pur și simplu o încuietoare care închide ecranul, care altfel este tensionat în această poziție. Și odată ce l-ai desfăcut, faci așa și aduci telefonul în poziția lui cea mai faină. Și cam așa arată cel mai spectaculos ecran de telefon pe care l-ai văzut vreodată. Moment de liniște. Nu trebuie să-mi caut foarte multe cuvinte. Sunt suficient de impresionat atunci când mă uit la el, pentru că este într-adevăr o realizare umană spectaculoasă. Să vezi un ecran de 8 inci în diagonală cu proporție de 1 pe 1. Dacă ne urmărești de suficient de multă vreme, știi că suntem obsedați și de ecranele late, dar și înalte, nu doar de cele înalte. Pentru că atunci când chiar vrei să faci lucruri pe un telefon, ajută... Mulțumesc! Atunci când vrei să faci productivitate, te ajută un ecran mai lat, nu doar înalt.
Și asta este, da, exact, 8 inch. Diferența între astea două, uite, asta este o tabletă dintr-o generație anterioară, de acum vreo 4 ani, Radu? 4-5 ani? Și întotdeauna ne-au plăcut tabletele pentru ecranele astea mari, pe care poți să faci o grămadă de lucruri. Dar acum poți să ai un ecran mai bun decât ce aveai înainte pe o tabletă, pe un telefon. Da? Uite și tu ce diferență de culori și de lumină. Bine, e o diferență de niște ani, dar după niște ani de inovație, producătorii, iată, unii dintre ei, ne pot oferi ecrane mai bune decât pe tabletele de top de acum câțiva ani, într-o variantă pliabilă pe care să o iei cu tine. Și mie îmi plac ecranele acestea pentru că mă vor scăpa de a lua laptopul cu mine chiar peste tot. Aș vrea să iau laptopul doar pentru lucrurile cu adevărat importante, pe care ai vrea să le faci pe un ecran foarte mare. Dar în cea mai mare parte a timpului ar trebui să le putem rezolva cu un astfel de ecran și de aceea sunt atât de încântat de ecranul ăsta. Da? 8 inch în diagonală și hai să vorbim despre specificații acum. Cât avem 2200 pe 2480, deci aproape un 1 pe 1. Aproape un 1 pe 1. Sunt foarte mulți pixeli aici, dar încă nu suntem la rezoluție 4K și e bine să fie așa. Pe un 8 inch în diagonală nu văd pixelii de la distanța asta. Este foarte bine implementat, marginile sunt foarte subțiri și este corect echilibrat, adică nu simți că au lăsat vreo margine mai groasă sau ceva de felul ăsta. S-a muncit foarte mult, sunt convins, și chiar dacă nu este un produs finit, deja senzația este că pot trăi cu așa ceva. Pentru că în cea mai mare parte a timpului asta o să faci. O să-l ții așa în mână. Dacă vrei să te uiți așa la el mare. Dacă vrei să faci chestii pe tot ecranul, așa o să-l ții în mână și apoi o să pui jos și apoi o să-l iei din nou și așa mai departe. Și este destul de rigid în poziția asta pentru că are un mecanism de închidere cu o balama extrem de sofisticată. Am mai vorbit despre ea în clipurile anterioare, am mai arătat-o și Radu de la Mobile World Congress de la lansare. Balamaua asta are peste 100 de piese și este o realizare inginerească foarte, foarte greu de explicat. Dacă înțelegi un pic de geometrie, înțelege că latura asta și cu latura asta, în momentul în care pliezi, fac mai puțin, ocupă mai puțin spațiu, da? Și atunci latura asta fiind mai mare, trebuie să se ascundă balamaua în interior. Să reușești să faci o astfel de balama care să-ți permite să aduci telefonul în poziția asta și din poziția asta, făcând odată așa, să aduci telefonul în poziția aceasta și să arate ca o tabletă când ai desfăcut, asta este adevărata realizare. Tabletă și când e închis, telefon. Și treaba asta ar trebui să se poată întâmpla, ca să poți să vinzi un astfel de telefon în serie mare, dacă asta se va întâmpla prea curând, ar trebui să poți să o facă nu doar de câteva ori când te lauzi prietenilor, ci chiar să trăiești cu ea și să o poți face așa de fiecare dată când vrei să vorbești poate la telefon. Dacă îți sună telefonul, poate vrei să faci chestia asta și să-l duci la ureche. Și difuzorul, da, este aici foarte frumos ascuns în cant, fix la limita ecranului. Microfoane în partea de jos, duale. Uite, am și trecut peste conectorul USB-C și atât. Este primul Huawei fără, nu, că mai avem, fără mufă jack, nu? Dar adevărul acum trebuie să ierți. Unde? Aș putea să pun aici, dar sunt camerele. Chiar nu mai avea unde să pună, la grosimea asta n-avea unde. De ce spun lucrul ăsta? Nu o să fac scandal, pentru că odată ce ai desfăcut ecranul, și o să fac chestia asta de câteva ori, dacă tot îl avem aici, odată ce ai desfăcut ecranul, ai cel mai subțire telefon pe care l-am testat, nu? 5,5 mm și gândește-te așa, 5,5 împreună ajung la 11 mm pentru că reușesc să facă plierea complet. Și asta este o realizare foarte importantă, să faci plierea complet, asta a fost provocarea cea mai mare. În punctul cel mai gros aici sunt 11 mm, dar te provoc să te gândești unde ar putea să fie bateria în situația asta. Ai nevoie destul de multă baterie. Și eu cred că un astfel de telefon, în varianta finală, ar să ajungă pe la 6000 de mAh ca să ducă o zi de utilizare. Și pentru baterie au să pună niște baterii super plate în fiecare dintre laturi. Ai o baterie aici și o baterie aici, fiecare de vreo 3000, protejate de niște materiale compozite. Asta, spre exemplu, este un compozit de cea mai bună calitate și nu este aluminiu și cred că e mai bine să fie așa. Ai nevoie să fie cât de cât flexibil tot ansamblul ăsta. Ecranul este flexibil, este o folie
foarte avansată, care stă peste un ecran cu tehnologie OLED. Știm de foarte mulți ani că ecranele OLED și nu doar, și cele LED chiar pot fi îndoite, dar se le tot îndoi și se le readuce înapoi și când le desfaci să arate în continuare bine, fără să aibă tot felul de defecte pe ecran, este o realizare, vă spuneam, greu de făcut. Și dacă sting din nou ecranul, din unghiul ăsta, încerc să vă arăt dacă există cute. Și telefonul acesta, gândiți-vă că nu este telefonul finit. Nu este telefonul final care va ajunge în piață și cutele lui sunt minime. Minime, iar în utilizare nu le vezi. Deci este o folie, un tratament, cum să zicem la chestia asta? E o folie, nu? E un policarbonat atât de smart făcut încât nu creează probleme la touch. Touch-ul este în continuare foarte responsiv, exact cum te aștepți. Totul funcționează. Poți să tragi de el, e multitouch și așa mai departe, dar suportă această pliere și în momentul în care l-ai desfăcut, gândește-te că el în cea mai mare parte a timpului ar să stea pliat. Uite, aici se vede foarte puțin, însă, credeți-mă, în realitate, ceea ce ochiul vede, degetul simte foarte puțin. Deci, voi vedeți diferențele de lumină pentru că eu l-am pus fix în unghiul cel mai rău în care îl poți filma, însă, în realitate, nu este sesizabilă. În utilizare, în poziția asta, ai senzația unei tablete complete. Nu? Deci, dacă aveam ceva la care aș fi putut să trolez, eu cred că asta ar fi fost partea asta, că că o să se vadă. Și gândește-te că va fi și mai bine de atât. Deci, suntem în stare, putem, vorba lui Răzvan, nu? Putem. Deci se poate. Dacă tot am început să-l butonăm, hai să vorbim că este cu Android 9, Pie, ultima versiune, îmbunătățit cu MUI-ul de la Huawei, dacă îți place interfața asta, dar îmi place că interfața este optimizată pentru a fi utilizată, vă spuneam, în 1 pe 1, în 16 pe 9, fapt 19 pe 9 și acest format ciudățel pe care îl recomand în utilizarea de zi cu zi. Și aș putea să mai zic o chestie legătură cu bateria. Când am început noi, avea 17%. Și cu ecran pornit am pierdut doar 3% până acum. Deci mai e loc de îmbunătățit, dar chiar și așa e promițător. Adică mă așteptam să se descarce foarte repede. Tehnologia OLED consumă destul de repede ecranele. Senzorul de amprentă. Vorbim repede despre el? E pus exact acolo unde doresc eu să fie senzorii de amprentă. Vrem telefoane mai subțiri, pierdem senzorul de amprentă de pe lateral. Dar acest senzor de amprentă care o să meargă așa, deja pe device-urile de la Huawei merge atât de rapid, îmi place că este acolo pentru că este la degetul mare. Când o să iei telefonul în mână, îl atingi o dată și o să-l deblochezi și e mult mai safe decât deblocarea facială. Iar pe un astfel de telefon mă bucur că Huawei a scos mecanismul acela de deblocare facială pe care îl folosește pe Mate, care este foarte rapid și sigur și ne-a lăsat mai degrabă senzorul de amprentă pentru că vreau mai mult ecran. Eu vreau să am ecran complet. Asta este o chestie importantă. Să ai un ecran complet pe fața asta este adevărata miză. Toți producătorii vor încerca să ne ofere experiența asta. Să ai un ecran complet odată ce îl deschizi. Să nu te deranjeze obturații, nociuri, bărbii, cum le mai zice, Doamne? Mustăți, bretoane, mustăți și alte excrescențe umane care n-au ce căuta pe un ecran de telefon. Am zis de baterie, nu știm 100% exact de dimensiunea ei, dar știm că se va încărca cu încărcătoare mai rapide decât cele de laptop, multe dintre ele, 55 de W. Huawei are sistemul de încărcare cel mai rapid în momentul ăsta, din câte știm. Pe Mate 20 Pro bate tot ca viteză de încărcare și faptul că vor aduce așa ceva pe un astfel de telefon îmi ia și stresul încărcării, dacă ar fi să folosesc așa ceva. Și întrebarea finală este, la 2300 de euro mă văd trăind cu așa ceva? Evident! Mi-a luat cât o secundă să mă gândesc, da, este foarte scump, dar nu ne cumpărăm toate lucrurile pentru că sunt ieftine sau pentru că merită banii. Deci, întrebarea dacă se merită, fără se, dacă merită banii, nu și are locul aici. Eu sunt convins că Huawei nu face bani din telefonul ăsta, mai ales că a pus în el, așa cum îl vedeți, un modem Balong care, din informațiile noastre, cât era în piață? Pe la, să spre 500, nu? De la 350 de euro în sus este doar modemul 5G. Ăsta este un telefon next gen. Și când spun next gen, mă gândesc așa, că are un procesor care este mai rapid decât ce vezi acum, are cea mai rapidă conexiune, este pregătit pentru viitoarele rețele, nici măcar la camere nu avem toate informațiile, pentru că din ce am auzit așa, s-ar putea să fie chiar mai avansată decât ce o să vedem pe următoarele telefoane, cel puțin în primăvara asta, hai că deja am zis tot. Hai să deschidem un YouTube. Să-i dăm un pic de Wi-Fi.
Da, toate funcțiile funcționează și pe mine mă mai interesează și partea aceea de felul în care lucrează cu laptopul. O să ne jucăm și cu laptopuri în curând. Doamne, cum e tastatura asta! Doamne, cum e tastatura asta! Cârnăciorii mei se simt acasă. Da, deci acum pot și eu tasta fără greșeli pe un ecran. Ia uite! Ia uite, sunt căutat în China. Stai, nu mă cheamă așa în China. Așa mă cheamă în China. Wow! Nu se aude rău deloc. Și totul pleacă de aici? Vai, nu cred. Poți să fac și așa? Poți să fac și așa? Și fii atent că îl rulează în 1440 pe așa. Vai, nu cred. Ce optimizări să-i mai facă? Că deja merge. Și la propriu și la figurat. Da, sună tare, dar așa sună trecutul. Eu am venit aici să vă spun că sună viitorul. Iar viitorul este noul e-tron. Hai să vedem noul e-tron de la Audi, care e parcat fix aici, ce să vezi. Conduc deja. Nu cred, se mută pe toate fețe. Viitorul. Iar viitorul este noul e-tron. Aș putea să încerc să-l încurc, dar nu reușesc. Care e parcat fix aici, ce să vezi. Uite, asta e cea mai bună Conduc poziție în care deja să-l de vezi. dimineața mașina și... Ok, fără... Da. E tare. E tare. E cea mai tare experiență pe un telefon în momentul ăsta? Da. Pe departe. Pe departe. Swipe up again. Aha. Nu, deci, da. Ce ți-am zis? Că mi-l iau? Te-ai convins? Da. Dacă aveai îndoieli, acum nu trebuie să mai ai. Telefoanele care se împăturesc, da, sunt viitorul. Și cam atât. Ce sunt prezentul? Ni le dorim. Da, sunt prea scumpe la 2300 de euro și nu vor veni foarte multe bucăți. Senzația mea este că ce vedem noi este un prototip pe care poți să ți-l cumperi și trebuie să-l tratezi ca atare. Trebuie să ai puțină răbdare. Sunt foarte multe piese în mișcare, e foarte multă inginerie, se muncește de multă vreme la telefonul acesta. Uite că am deschis și un pic de shopping. Dar eu nu cred că ar trebui să-l tratezi ca pe un telefon obișnuit. Este ceva super nou. E ultima chestie, e treaba aia care a apărut acum pe stradă și s-a pus foarte multă inginerie, foarte mult suflet, foarte mulți bani. Sunt convins că am intrat în chestia asta, dar așa ceva îmi doresc. Și dacă așa arată acum și așa funcționează acum la 2300 de euro, imaginează ce este în stare Huawei să facă în 2 ani cu chestia asta. Și doar chestia asta mă face să zâmbesc pentru că abia aștept. Spune și tu impresiile tale mai jos la comentarii. Ce faci? Pentru George. Da, nu că să plece înapoi, ci că se urcă într-un avion și pleacă. Punem așa când... Nu. Nu, serios acum. Înțeleg că nu este un produs 100% finalizat, dar chiar și așa, eu pot trăi cu chestia asta, mi-o doresc. Și pentru lucrul ăsta... Și tu, și noi. Da, deci gata, atât. Hai să intrăm în conversație mai jos la comentarii. Spune-ne părerea ta despre telefoanele care se împăturesc, nu se îndoaie. Dă un like pentru că premieră. Dă un share ca să afle și prietenii tăi și un subscribe dacă n-ai făcut-o deja. Apasă și un clopoțel și gata. Numai bine! O zi minunată! Noi ne ducem să bem cafeaua de dimineață.